În era tehnologiei moderne, avatarurile îi reprezintă o cale fascinantă de a aduce la viață personaje digitale. Așa este că te-a impresionat acest avatar ultra-realistic? Bun venit la Cafeaua de Digitalizare! Sunt Claudia Ștefan, profesor de informatică și la cafeaua de astăzi vom genera împreună un avatar ultra-realistic, folosind aplicația Wondershare Verbo. Cu ajutorul tehnologiei moderne, care folosește inteligența artificială, generarea avatarurilor devine o cale fascinantă de a aduce la viață personaje digitale. Aplicația Wondershare Verbo este doar una dintre multele aplicații care ne oferă un acces rapid și ușor de a crea astfel de avataruri. Să vedem cum avem acces la ea și cum funcționează. Pentru a începe, accesăm site-ul Wondershare Verbo. Găsești linkul în descrierea acestui videoclip și hai să explorăm împreună. Putem încerca totul gratuit. Un cont gratuit ne permite să generăm până la 2 minute de videoclip cu avatar. Instalăm aplicația pe calculator pentru a avea mai multe opțiuni. Putem utiliza aplicația atât pe calculator cât și online. După instalare, va trebui să ne creăm un cont sau ne putem conecta cu contul de la Google. Butonul de creare videoclip ne așteaptă sus pe interfața aplicației. În primul rând, alegem avatarul potrivit din diversele opțiuni oferite de Wondershare Verbo. Cu caracteristici diversificate, de la etnii la genuri și vârste diferite, găsim cu siguranță personajul care se potrivește pentru proiectul nostru. După ce alegem avatarul, personalizăm și fundalul. Opțiunile sunt nenumărate. Explorăm opțiunile de fundal și setările de scenă pentru a integra avatarul în mediul potrivit. Fie că alegem un fundal static sau o scenă dinamică, personalizăm aspectul pentru a se potrivi mesajului pe care dorim să-l transmitem. De asemenea, putem să importăm propria imagine pentru fundal. Inserăm mesajul, selectăm limba, genul și vocea avatarului. Optăm dacă dorim sau nu subtitrare. Și acum, haideți să vă arăt cum să adăugați text și să editați videoclipul. Adăugăm text și efecte speciale pentru a adăuga un plus de creativitate videoclipului nostru. Avatarul poate deveni mai captivant cu text animat, filtre și alte opțiuni disponibile în aplicație. Exportarea și integrarea în proiecte. După ce am creat scenariul perfect, utilizăm funcția de salvare pentru a salva videoclipul. Putem decide dacă dorim să îl salvăm pentru editare sau să îl descărcăm pentru a-l integra în alte proiecte de editare video. Cu toate setările realizate, exportăm videoclipul pentru a-l partaja sau descărca. Alegem rezoluția și exportăm. În era tehnologiei moderne, avatarurile reprezintă o cale fascinantă de a aduce la viață personaje digitale. Integrare în proiecte video. Datorită funcției de fundal transparent, putem integra cu ușurință avatarul în alte proiecte video. Aceasta oferă o versatilitate sporită pentru cei care doresc să aducă un element inovator în proiectele lor. În era tehnologiei moderne, avatarurile reprezintă o cale fascinantă de a aduce la viață personaje digitale. În meniul lateral, putem găsi și șabloane complete de videoclip. Selectează șablonul cel mai potrivit temei. Iată că suntem acum în panoul de editare. Acum, schimbă avatarul, dacă dorești, alege fundalul potrivit și redimensionează avatarul dacă este necesar. Și uite așa, ai scena ta pregătită. Adăugă textul, elimină subtitrarea dacă este cazul. Și exportă videoclipul.
Felicitări, ai creat propriul videoclip cu Avatar. Hai să vedem împreună cum arată. Tehnologia ne transformă lumea ca în acest videoclip. Cloud Academy vă aduce în contact cu unele dintre cele mai recente tehnologii inovatoare, precum acest avatar generat de inteligență artificială. Abonează-te la canalul Cloud Academy și descoperă fiecare aspect al tehnologiei care contează pentru tine. Iar eu te aștept la următoarea ta de digitalizare.